Mă mai iubești, Iisuse? De preot Sorin Croitoru. Mă mai iubești, Iisuse, la câte-ți fac mereu? Că-n fel și fel de rele îmi trece timpul meu? Și n-a fost zi în care să nu-ți fi promis o viață fără patimi. Apoi să uit ce-am zis. Mă mai iubești, Iisuse, atât de întinat? Căci n-am o zi din viață lipsită de păcat. Iar dacă în lumea asta un altul mi-ar greși, cum îți greșesc eu ție, eu nu i-aș mai vorbi. Mă mai iubești, Iisuse, așa murdar cum sunt? Ți-am tot promis schimbare, dar iată-mă cărunt. Și în loc de curăție, mai rău m-am afundat. Ca porc în mocirlă, în pofte și în păcat. Mă mint de mine însumi, nici eu nu mă suport. Sunt oaia cea pierdută, trăiesc, dar parcă-s mort. M-am încălcit cu totul în viață fără har și aștept în întuneric să văd lumină iar. Dar mântuirea lumii ești tu, Iisusul meu. Și să-ți duci oița în staul nu ți-e greu. Căci doar această fire a noastră ai luat, ca cel ce crede în tine să scape de păcat. Și unde se mulțește puterea celui rău, acolo prisosește, Iisuse, harul tău. Acelui ce-ți cere rugându-se îi dai puterea de a se întoarce pe calea către rai. În taina pocăinței, cu milă ne dezlegi de rănile primite călcându-ți peste legi. Cu lacrimile noastre ne cureți și ne speli și aprinzi în noi o ură de propriile greșeli. Apoi zdrobești cu totul puterea celui rău, în trupurile noastre intrând cu trupul tău. Iisuse, Domnul Slavei, eu știu că mă iubești, căci oile pierdute cu râvnă le găsești. Pe cei bolnavi de patimi, sătui de atâta plâns, în curtea casei tale mereu cu drag ai strâns. Deci strânge-mă pe mine, păstorul meu cel bun, și nesfârșită-ți milă, la toți o să o spun. Amin.